Prima întrebare, domnule Poștoacă, este cum a fost pentru Nordis sezonul estival care se încheie și care este stadiul actual al proiectelor companiei? Bună ziua! Sezonul estival care s-a încheiat a fost cel mai bun sezon pe care noi l-am avut până acum în istoria acestei companii. Lucrurile au mers foarte bine, merg în continuare și mergem înainte cu toate proiectele. Chiar dacă este această pandemie, sezonul a fost unul foarte plin, credem că nu doar pentru noi, ci pentru tot litoralul din România. Au fost foarte mulți turiști anul acesta pe litoralul Mării Negre. Estimăm că și anul viitor vor fi la fel. Și ne dorim ca anul viitor să fie și mai mulți decât anul acesta și în fiecare an din ce în ce mai mulți. Ne dorim ca din ce în ce mai mulți români să redescopere sau să descopere litoralul românesc. Sunt foarte multe lucruri frumoase care s-au întâmplat acolo, care se întâmplă și este la 2 pași de casa noastră. Referitor la proiectele pe care le avem astăzi în derulare, avem astăzi 5 proiecte în lucru. Avem proiectul din Mamaia, unde spre sfârșitul acestui an acesta va fi gata. Este cel mai mare complex rezidențial și hotelier din România. Avem undeva în jur de 700 de camere de hotel și 700 de apartamente rezidențiale, împreună cu foarte multe facilități de la piscine, spa, restaurante, săli de conferințe, cinematograf, loc de joacă pentru copii. Suntem foarte avansați cu el. Proiectul este unul mare, sunt circa 120 de mii de metri pătrați construiți. Un proiect mare spre foarte mare. În același timp, lângă, în circa 3 săptămâni, începem următoarea fază a acestui proiect, pe care noi îl denumim Nordis Dune, unde vom livra peste 1000 de unități de apartamente. Iar în totalitate, peste circa 3 ani, când tot complexul va fi gata, noi îl vom denumi Nordis City. De ce Nordis City? Pentru că va fi și este ca un oraș unde ai toate facilitățile unui oraș, mai puțin, să spunem, biserică, facultate, liceu și școală primară. În rest, toate facilitățile unui oraș există la noi în complex. În paralel cu acesta, de circa 2 luni de zile am început lucrările la proiectul nostru din Sinaia, unde avansăm foarte bine. Lucrăm la stabilizarea malurilor, lucrăm la ceea ce înseamnă piloți forați. Avansul este unul semnificativ și acolo, undeva spre sfârșitul anului viitor, estimăm să deschidem acest hotel în Sinaia, împreună și cu partea rezidențială. Pe lângă aceste 2 proiecte, avem și proiectul din București, pe care l-am început acum circa 2 luni de zile. Am terminat acolo ceea ce însemna demolarea și acum lucrăm intens la construcția lui. Proiectul nostru de pe fabrica de glucoză, un bloc elegant, cu apartamente elegante, într-o clădire high-tech, la nivelul anului 2022. Pe lângă aceste proiecte, după cum știți, noi avem un teren, o proprietate în Brașov, pe drumul Poienii, pe drumul ce leagă Brașovul de Poiana Brașov. Teren achiziționat anul trecut cu autorizație de construire și acum circa 2 săptămâni am început nivelarea terenului, aranjarea lui, curățarea, să ne pregătim de construcție. Construcția vom începe, estimăm noi, undeva într-o lună de zile, după ce unele detalii vor fi finalizate. Ne bucurăm că a fost un an extraordinar pentru noi. Cel mai bun an din istoria Nordis. Avem o echipă mare de oameni profesioniști și care lucrează pentru atingerea unui cel comun. Cam atât. În regulă. Ce surse de finanțare aveți pentru aceste proiecte și pentru cele viitoare? Ce finanțări veți avea? Nordis astăzi este un grup de companii cu capital 100% românesc. Am început această firmă în anul 2008 și de atunci și până astăzi ne-am dorit și am reușit și vom reuși ca tot ceea ce înseamnă surse de finanțare să fie din 2 direcții. Resurse proprii și avansuri de la clienți. Acestea sunt singurele 2 noastre surse de finanțare. Mulțumesc. Despre proiecte noi, ne puteți da acum detalii?
Avem achiziționate mai multe terenuri în România, pentru că dezvoltarea noastră merge pe ceea ce înseamnă hotele în rezidență, hoteluri și zone rezidențiale, dar doar în stațiunile turistice din România. În acest moment noi nu dorim să intrăm în orașele mari, ci doar în stațiunile din România în ceea ce înseamnă turismul de leisure. Avem mai multe terenuri achiziționate, alte negocieri sunt în curs și le vom anunța în momentul în care le vom închide, pentru că avem clauze de confidențialitate pe care trebuie să le respectăm. Am înțeles. Ca zone de interes... Orice înseamnă stațiune din România și când zic orice, înseamnă orice. Suntem interesați. Orice înseamnă turismul de leisure, de stațiuni, în stațiune turistice din România. Oriunde în această țară pe care noi o considerăm foarte frumoasă și extrem de subdezvoltată în ceea ce înseamnă turism. Ați anunțat la un moment dat reprezentanții grupului, nu dumneavoastră personal, că v-ar interesa să intrați și pe zona de hoteluri pentru hoteluri de business. Mai rămân valabile aceste planuri? Aveți ceva concret? Este un plan, dar este un plan relativ îndepărtat. De ce spun asta? Pentru că astăzi în ceea ce înseamnă turismul de business, adică în orașele mari din România, sunt alte lanțuri internaționale foarte puternice, gen, putem da nume? Ramada, Hilton, Radisson, și în acest moment noi nu putem și nu ne dorim să concurăm cu ele. Am descoperit acest loc liber în stațiunile din România, unde astăzi nu există un lanț de hoteluri, pentru că nu există, și vrem să umplem acest loc. De ce să ne facem o viață mai grea, să ne luptăm cu lanțurile mari în orașele mari, când putem să mergem în stațiunile din România unde nu avem concurență? Apropo de lanțuri mari, aveți în strategie cumva, până acum știu că toate proiectele au fost greenfield, vă interesează cumva și vreo achiziție? Mă refer la un hotel, nu știu, la un hotel mare care să răspundă cerințelor? Nu, și să vă spun și de ce. Pentru că în fiecare loc unde mergem noi să construim sau să dezvoltăm un hotel, dorim să-l facem la un alt standard față de ceea ce s-a făcut până acum. Din nefericire, în România astăzi, circa 90% din hoteluri au o zonă de recepție, un restaurant de mic dejun și niște camere pentru cazare. Și este insuficient pentru turistul anului 2021 sau 2022. Oriunde mergem și dezvoltăm un ansamblu hotelier și rezidențial, dorim să facem foarte multe facilități, să fie un mic orășel. Nu dorim ca, turiștii noștri să se plictisească sau să iasă afară din ansamblul nostru. Dacă am achiziționa un hotel mai vechi, ar trebui să suntem condiționați de foarte multe lucruri, de la suprafața lui, de la lipsa de facilități, de la dimensiunile camerelor. Față de momentul în care ele au fost proiectate și construite, normele în turism s-au schimbat. Și pentru clasificare sunt alte norme astăzi și nu le putem respecta dacă cumpărăm un hotel vechi. Nu putem să rămânem cu niște camere mici, cu înălțimi mici și cu lipsă de facilități. Și din acest motiv preferăm să cumpărăm terenuri și să le dezvoltăm de la zero, astfel încât să punem conceptul pe care noi îl dorim, adică foarte multe facilități. Să poți să stai 4-5 zile în hotel și să nu te plictisești. Să nu simți nevoia să ieși afară. Da. Planul în afara țării? Momentan nu, ne dorim, tentația este mare, dar acest lucru va urma firesc după ce ne vom consolida în România și noi nu vedem asta mai devreme de 2-3 ani de zile. Să avem mai multe hoteluri deschise, să realizăm un minim de 4-5 hoteluri deschise în România după aceea. Ca piețe la acel moment, ce luați acum în calcul? Ce piețe externe? Piețele tradiționale în care merg foarte mulți turiști din România. Grecia, Spania, locațiile tradiționale pentru turiștii români. Și Grecia ar fi numărul 1. Ok. Ei vor fi și principalii cumpărători, nu? Adică pe ei targetați, pe români. Exact. Ce înțelegeți mai precis prin consolidarea activității? Un număr de hoteluri sau un anumit nivel? La ce vă referiți? Unde veți ajunge sau ce vă doriți pentru următorii 2-3 ani în România? Un minim de 4 hoteluri deschise și un număr de minim 1400 de camere de hotel în aceste 4 hoteluri. 4 hoteluri în afara celor anunțate deja? 4 hoteluri? Nu, 4 hoteluri în total.
4 hoteluri în total. Mamaia, Sinaia, Brașov și altele două și încă două pe care le vom începe anul viitor, nu anul acesta. 4-5 hoteluri. Trebuie să avem un pic lanțul existent. Nu putem cu un singur hotel să spunem, în accepțiunea noastră este un pic cam puțin pentru ce ne dorim. Am înțeles. Cele două de anul viitor, ne puteți da câteva detalii? Sigur că vă pot da după ce vom obține autorizație de construire, nu în acest moment, pentru că procesul de autorizare este unul relativ complicat. Noi cumpărând sau achiziționând terenuri mai mari, sunt necesare multe operațiuni urbanistice, PUD, autorizații și acestea durează cam, în cel mai fericit caz, un an, dar de obicei un an și jumătate. Și până nu iese autorizație de construire, preferăm să le ținem mai private, să spun așa. Ok. Cât de mult vă afectează creșterea mare a prețurilor materialelor de construcții de la începerea pandemiei și mai ales din acest an? Și știu că sunt probleme și cu depășirea termenelor de livrare pe această parte. Sigur că ne afectează, nu există dezvoltator sau constructor în România care să nu fie afectat, însă având în vedere volumele mari pe care noi le cumpărăm, avem niște prețuri de achiziții bune, pentru că cumpărăm cantități foarte, foarte mari. Iar al doilea, nu putem renunța, noi am promis ceva cumpărătorilor noștri și nu putem face rabat de la calitate și trebuie ce am promis, acele lucruri vor fi și livrate, cu riscul că unele materiale, în special la finisaje, să aibă termene de livrare lungi, dar nu renunțăm la acestea. Ne afectează, mergem înainte, sigur, profitul companiei va fi un pic mai mic, dar probabil alte proiecte peste un an, peste 2 va fi mai mare. Cam cât de mare a fost creșterea de prețuri la materiale de construcții? Cu cât ați plătit mai mult sau plătiți acum mai mult față de acum un an și jumătate? Nu, față de anul trecut, nu de un an și jumătate. Prețurile au început să crească în special de la sfârșitul toamnei anului trecut. S-au simțit foarte mult din decembrie, ianuarie, februarie, după care s-au dus foarte mult. Pe materiale de bază, gen, nu știu, beton, când prețurile nu au fost foarte mult, prețurile au crescut foarte mult și termenele de livrare la categoria numită finisaje, acele lucruri care, din nefericire, trebuie să le importăm, tot ceea ce depindem de importuri. Ele au fost un minim de 35% și sunt. Ați anunțat pentru sfârșitul anului viitor o posibilă lansare de obligațiuni. Ce valoare ar avea? Ați stabilit-o sau urmează să... A fost un pic altfel interpretată, nu am anunțat acest lucru, am zis că ne gândim. Pentru că orice companie poate să crească din resurse proprii până la un punct. Și pentru finanțare sunt câteva variante și noi am încercat să alegem cea mai puțin invazivă modalitate de finanțare. A lua un equity partner noi o considerăm un pic invazivă, intră în acționariatul firmei. A merge la o bancă și a lua finanțare, avem condiționări. A te lansa pe bursă și a vinde acțiuni, iarăși, este cumva invazivă în sensul că intră în acționariatul firmei. Și singura modalitate în care compania să rămână tot Nordis și cu aceiași acționari este lansarea de obligațiuni, care nu este invazivă. Sau așa o denumesc eu. Poate este un pic subiectiv, dar această firmă am creat-o de la zero și am muncit mulți ani de zile ca să ajungem astăzi aici. Și ne gândim că este o posibilitate să lansăm aceste obligațiuni în toamna, sfârșitul anului viitor. De ce? Pentru că, mă repet, obligațiunile sunt cele mai neinvazive și doi, să avem un sezon închis de hotel din Mamaia ca să putem arăta lucrurile care se întâmplă. Ce o valoare? Nu, pentru că nu ne-am gândit, acest lucru îl vom decide în primăvara anului viitor. Este o opțiune. Nu, am înțeles. Cât de mari credeți că vor fi dificultățile în găsirea și păstrarea personalului? Știu că este o problemă generală, să zic, în ceea ce privește hotelierii, dar nu doar hotelierii. În general, dată fiind sezonalitatea, evident că nu chiar toți,
Dar aș vrea să știu pe partea de servicii, produse și servicii de lux, cum priviți lucrurile acestea. Având în vedere modelul de business și cum ne dorim noi să operăm hotelurile, noi credem că această problemă cu forța de muncă la noi va fi mai mică decât în alte părți. De ce spun asta? Pentru că hotelul nostru din Mamaia va fi deschis 12 luni pe an. Nu va trebui să închidem hotelul și după aceea să găsim parte din angajați din nou. Pe sezonul rece, parte din personalul de la Mamaia va merge la hotelul din Sinaia, când iarna este sezonul. Având acest las de hoteluri, ne este mai ușor să nu pierdem forța de muncă, pentru că dacă vara este sezon la mare, atunci concentrăm forța de muncă la mare. Iarna, când este sezon la munte, forța de muncă de la Mamaia merg la Brașov și la Sinaia. Și așa am rezolvat, având mai multe hoteluri în lanț care nu sunt toate ori la mare, ori la munte, putem să compensăm aceste lucruri. Da, mulțumesc tare mult. Întrebările mele acestea au fost, dacă, nu știu, poate nu am acoperit, este ceva ce am omis? Suntem o companie antreprenorială românească. Avem un model de business care este nou pentru piața românească, dar orice lucru ca să apară trebuie să fie cineva primul care îl face. Nu am inventat noi acest lucru, ci l-am copiat de la alte piețe hoteliere mai dezvoltate și anume, mă refer în special la zona de Dubai, unde există conceptul de hotel în residence și cumpără o cameră de hotel. Am găsit acest loc liber în piață, în ce înseamnă turismul de leisure, că astăzi în România nu există un lanț de hoteluri în stațiunile din România, pentru că nu există, decât, să spunem, un pic mare munte la doi competitori și ne dorim ca în 3 ani de zile să fim lanțul hotelier de leisure numărul 1 din România. Asta este motoul nostru, asta este main-ul activității noastre. Pentru că noi credem că turismul în România este foarte, foarte puțin dezvoltat, chiar dacă nu sunt străzi, nu sunt autostrăzi, chiar și așa numărul de turiști și modul în care turiștii, în special români, pentru că turiști străini, din nefericire, nu sunt foarte mulți în România, văd turismul în România, noi vrem să ajutăm la creșterea acestui, să spunem, chiar și brand de țară, pentru că turismul este cel mai, dintre toate industriile, este cel mai ecologic. Este cel mai, dacă e să luăm, este cel mai ecologic mod de export. Pentru că vin banii și nu dai altceva, nu extragi, nu rănești pământul, nu faci lucruri de genul acesta. Avem o țară mare, după Polonia suntem a doua cea mai mare țară din sud-estul Europei, și ca suprafață, și ca populație, și ca PIB. Și este un loc în care se pot face foarte, foarte multe și ne dorim ca și alți competitori din piață să ne ajute să creștem sau să reconsolidăm turismul în România și să se facă cât mai multe hoteluri noi în tot ceea ce înseamnă și orașe mari și stațiuni turistice, pentru că cererea este foarte mare. Punct. Regulă. Câți cumpărători ați avut prin acel sistem de vânzare și totodată închiriere a spațiilor, la un randament fix, garantat? Peste 500. 500 din câte unități vândute? Sau este unicul sistem prin care... Fiecare dezvoltare a noastră conține componenta hotelieră și componenta rezidențială. Cei care cumpără o cameră de hotel au doar această modalitate de a cumpăra. Clienții noștri care își doresc un apartament de vacanță, îi cumpără în partea rezidențială a complexului. Fiecare ansamblu al nostru are două părți, componenta hotelieră și componenta rezidențială. Și în funcție de dorința lor, apartament de vacanță sau investiție, aleg una din cele două variante de achiziție. Am înțeles. Deci peste 500 au fost. Da. Bine, mulțumesc tare mult. Și eu vă mulțumesc.